Pentru că nu. Ți-a fost frică să nu dai peste ce ai dat. Ce ai mai dat. Dar poate putea să fie mai bine, mă. Nu vreau. Am plecat de la izolație, am fost chemat la faianță Gresii, în Spania la depozit, până să învăț limba, după aia la restaurant. Da. Stau excelent. În Spania, în Palma de Mallorca. Bă, acolo o să mă duc o dată. Să mă duc să muncesc o lună, două. Ca să mă distrez. Dar atât, o lună, două, nu. Dar 2 luni de prea mult. O lună ca să muncesc, a doua lună să mă distrez, nu știu. Da, ce-am zis. Că am unde să stau. Da, să mă stau cu ani în străinătate, să mă duc să stau un an de zile să muncesc. Na, nici în caz. Da, mă, dar adevărul că și eu, dacă mai pun acolo și să muncesc cu zi, știu, și alte chestii, în 3 zile aș muri. Dar totuși tu ai fost crescut la țară și... Așa asta ce înseamnă? Adică ești învățat cu munca, cu greu, cu asta, nu vii din... Da, mă, dar dacă nu te pasionează ceva... Dar ce ai fi vrut tu să faci în străinătate, de exemplu? La ce te-ai așteptat și nu ai găsit? Nu mă așteptam la nimic. M-am dus fără așteptări. Ideea ce am găsit inițial a fost super ok pentru mine. Dar inițial. Și atât. Bă, ți-ai făcut monetarul ca lumea, poate ieși în pierdere, că te-am părit eu la cap, îmi cer scuze. Nu mă l-am făcut. Da? Eu de fapt am venit la mall că era un ceas la ofertă, 19 lei la magazinul ăla de ieftinet. Nu știu care e magazinul de ieftinet. Mă rog, este un magazin Pepco, cu lucruri ieftine. Nu știu, n-am mai cumpărat chestii din mall de mult timp, azi primul an. Și un an. m-am dus în magazin acolo, dar băi, o cărăbănit ăștia gol, frate, gol, adică eu am zis, băi, după sărbătorile mea știi că am rămâne fără bani. Da, corect. No? Care pleacă în vacanță, revelioane, Messi, mâncare, care rămâne acasă. Bă, cică mișto. Foarte mișto. Și mișto îmbrăcată. Una care merge singură pe trotuar. Ce aud? Da, de acord cu tine. Nu știu, nu mă uitam. Eu la mașina asta roșie, Da, tu eu nu mă știu. uitam. Da. De la ce vorbeam? Zi. Despre gagica de stânga. Lasă-mă, hai, o s-o dus. Am văzut că am privit. Da. Nu mai știu ce ziceam, zi. Oricum, cu străinătatea. Vai, ce impertinent ești. Mersi, asta fac în fiecare seară. Wow, și mai ai pe rău, sau că? Dar ce mă, ce-a făcut așa rău? Uite asta ce impertinent e, nici nu-i se vede numărul de matriculare. Păi, mai sunt aia când nu stau la semafor și este chestii din aia, străduță, știi? Aha. Scoară, așa. Asta fac după amiaza. Și în loc să stea la semafor, faci dreapta, trece străduța respectivă și se duce mai departe. Ia mă prin cetul să vedem lumine. Să mai în spate. Trebuie să duc Bă, noi. dar uite aici n-am fost niciodată, mă, în parcul ăsta. Trebuie să mă duc la teatru de vară să duc noi. Dar ce ai cu noi în mașină? Da, Dar ce ai în cutia asta? cu noi. Păi nu dai mie cutia? Ce iau? Păi, Dar nu împrăștea cu noi pe mașină. Păi nu, las câți răstoarne cu noi, și tu îmi dai cutia, da? O, dar mai ai cutiuții, păi ce mai ai? Și ambalaje, mă, că am primit coleta asta. Ambalaje și ce mai ai? Și nailoane. De ce, mă, n-ai luat-o prin centru? Uite-le, ca să duc noiul. Bă, dar tot acolo ajungeai. Nu, că trebuia să stau la semafor. Dar nu la teatru de vară, mă. Tu știi unde te duci? La restaurant în spate, mă. Care restaurant? Intri în parc și în
întorci mașina. Unde mă trimite el? Nu, eu am un drum acolo. Du-te. Așa mă, și am fost la Pepco să-mi iau ceas și n-am găsit ceas. Așa. Și m-am dus dincolo, la magazinul ăla să văd dacă mai sunt pullovuri. Și am găsit pullovuri. Bă, dar sunt foarte ochioase, dar alea se așează bine pe oamenii slabi ca tine, știi? Dar eu cum nu-mi cumpăr haine? Ție chiar ți-aș recomanda una din aia. Bă, eu nu cumpăr haine. Da, mă, e ca un pullover cu fermoar, dar cu blăniță și cu guler, bă, dar și are niște nasturi așa rustici din lemn, prinși cu sfoară, nu știu cum, dar așa de mișto, dă 2 nasturi sus. Aia sunt de plastic, mă, dar să-ți pur să-ți pară. Băi, nu, hai că tu nu pricepi, eu nu știu ce-i frumos. Eu știu, mă, ce frumos. Și... Dar știu cum e făcut. și nu s-a așezat bine pe mine. Deci una era care, să zicem, mărimea mea, îmi scotea burta, fundul în evidență și stătea că n-avea. Iar una mai largă, parcă eram un pui de poda prost. Și am găsit geaca asta foarte mișto, bă, dar din păcate era mărimea XL și 3XL. Și 2XL care se răbușe. Și 2XL care îmi venea mie perfect nou era, bă, și o căutat la pe calculator nou. Și am luat-o pe asta dacă Și aia cât 3XL era mare, deci ai luat un... iar asta XL. Băi, dar ce culmea ești, bă, dacă făceai ce, cum spuneam eu, ieșeai direct la teatru din vară. Cum adică? Păi mergeai prin centru, vedeam luminițele, făceai dreapta și opreai la teatru din vară și plecai înainte. Aici, dă-te pe străduții, du-te înapoi, eu nu știu cum e. La coșul de gunoi vreau să ajung, unde dracu? Bă, dar tu nu știi deloc să faci cu mașina economică. Bă, dar înconjur pe acolo, știu pe unde zici tu. Vai, cum să înconjur, mă, tu mai mult ai consumat. La consumat Ai trecut din toate. accelerări și frânări. Aici vreau să ajung, mă. Da. Hai că mă duc eu să dau jos. Dar nu știu, cum să deschid? Ia. Ah, gata, am deschis. Oh, bă, ia bă. Ha? Ah, mersi, ok. Nu trebuie să le iau eu, că poate nu trebuie să... Bine. Bă, dar de ce ud scaunul tău sau? Ce ai dat? Sau din cauza aici? Bă, nu era fata asta, Mihaela, dar frate, vorbește parcă e... Țapănă, nu? Țapănoasă la vorbire. Cred că are câte clase are? Zice că 12. Ea zice că 12, nu știu, cred că nu-i dau nici 4 clase. Și zice că a picat bacul la mate. A, n-are bacul luat? Iar zice că la rămâne. Dar asta e din aia care, să zicem că o iei de o tură, știi? Dar nu merge, că știi ce spune, dar ce mă crezi proastă? Și te-a lămurit. N-ai loc, Ei, nu. n-ai loc. Vezi că sunt parcangiu. Ia să mă fac angiule, poate dai vreun stop. Bă, de fapt, da. Poate mai încap pe o mașină ca asta. Ai ochi formați, da, dar vezi că dai în bordură. Da, dacă dau de volan, dau în bordura asta. Da, e lasă la tot. Păi nu, du-te înapoi și mai... Așa și schimbă unghiul de atac. Ha? Ia mă, scoate capul. Abia cu așa am încălzit în mașină, hai înapoi. Nu mă să văd luminițele. Mai ai benzină? Nu mai ai. S-au prins beculețe, frate. Încă nu. Ăla
ai beculețul de la lumină. Zice că am un bec arzanam. Și de ce? Pentru că mi-am pus LED-uri pe față. Și nu recunoaște LED-urile sau ce? Da. Bine mă, băiatul. Hai să-mi iau ce-am de luat. Ce ai de luat? Cutia. Gunoiul tău. Bună,